Mă simt onorat că mă aflu în fața dumneavoastră și, ca orice om într-un asemenea context, sunt cuprins de o anumită emoție. Vă rog să o primiți cu o găduință. Ca să fiu mai precis și mai concis și să nu fiu plictisitor, ceea ce am să vă spun, vă voi citi în câteva cuvinte. Prezentându-mă așa cum mă percepe Tudor ca maestrul său spiritual, trăiesc o bucurie profundă pentru că am constatat că nu mai este dependent de o altă voință, nu mai trăiește în umbra unei alte gândiri. A devenit el însuși. Așa cum se prezintă acum, nu este nici bun, nici rău. El este. Dincolo de bine și de rău, se află evidența. Acum, Tudor Georgescu este evident. Din unghiul nostru de vedere al celorlalți, Tudor Georgescu poate părea mai mult decât un non-conformist. El poate fi perceput chiar ca un răzvrătit. Așa și începe lucrarea. În prefață el susține categoric. Sunt un ultraliberal, un om al dreptei. Cât de departe se întinde dreapta lui Tudor, nu este greu de observat atunci când discursul său formatează ideea de, citez, cultivare și apărare a libertății. Știind că apărarea constituie atributul unui sistem social, devine evident că dreapta lui Tudor, în extrema ei virtuală, poate atinge stânga. Și atunci mai este Tudor un revoltat extremist? Categoric nu. Chiar dacă raționează că libertatea, iar citesc, este un concept negativ, pentru că tinde către o expansiune spațială infinită, intuiește prin paralogică, dincolo de rigoarea obligatorie a comportamentului liberal, existența unei forme anarhice, care se cheamă libertinajul. Să memorăm această formă extravagantă a sentimentului de libertate. Atunci când vorbește despre conflictul de interese între entitățile liberale, conchide că aceste interese, pentru a nu se manifesta haotic, impun ca libertățile individuale să fie interactive. Aceasta deja presupune reguli, legi și principii care trebuie să fie drepte și morale, nefiind concepute să slujească o clasă, un grup, un clan sau altceva. Atunci când Tudor folosește sintagma democrației liberală, el tinde sufletește către principiul cunoașterii intrinseci. Înțelegem astfel că democrația nu înseamnă nivelarea valorilor personale și funcționalitatea ciclică în devălmășia indivizilor unei structuri sociale. Adevărata democrație înseamnă cunoașterea ierarhiei valorilor și acceptarea funcționalității acestora pe nivelele specifice. Niciodată piciorul, de pildă, nu va spune creierului că, domnule, trăind într-un organism unde toate componentele sunt egale, din punct de vedere al personalității. Deci, democratic definite, atunci eu, piciorul, îmi voi depune candidatura la funcția ta, creierului. Ar fi ridicol. În lucrarea sa, Tudor dezvoltă ideea că adevărata libertate presupune cunoașterea fundamentală a propriei valori și utilizarea acesteia numai în locul și timpul potrivit prin definire intuitivă. Sintetizând conceptul liberal al lui Tudor Georgescu, ajungem exact în centrul ascendent la care îl face referire, chiar din formula articulativă. Aici mă refer la faptul că însuși Dumnezeu, Creatorul întregului univers, i-a spus omului, citesc din Biblie, omule, îți pun în față două căi, binele și răul, viața și moartea. Alege binele ca să treci. Iată că însăși divinitatea supremă a implantat în om pe măsura capacităților sale caracteristica Dumnezeirii. Aceasta este voința, liberul arbitru. Puterea determinismului său infinit este în acest caz doar o manifestare de îndrumare și de sfătuire. De aici ajungem la informație. Este următorul subiect abordat de Tudor pe lucrarea sa. Aceasta înseamnă cunoaștere. În această lucrare, Tudor, prin modul de expunere descriptiv al vehiculării informației, ne sugerează că există două feluri de cunoaștere. Acestea sunt cunoașterea prin derivare, pe care și-a însușit-o pentru prima dată părinții noștri în grădina Edenului, și cunoașterea prin integrare, ceea care ar fi trebuit să preceadă cunoașterea prin derivare. Cel mai simplu exemplu este, dacă vrem să cunoaștem un automobil,
Prin derivare trebuie să-l desfacem bucată cu bucată, segment cu segment, chiar să-i topim structura, să-i aflăm compoziția internă, după care vrem să-l refacem și nu mai este nimic. Cunoașterea prin integrare presupune să mergem la creatorul automobilului, le va învăța câteva principii de fizică, mecanică și așa mai departe. Prin scheme vom învăța cum folosește un automobil și cum funcționează fără să-l distrugem. Dacă ar fi vorba să cunoaștem un om pe același principiu, vă dați seama ce ar însemna. Apelând la metoda integratoare, este singura posibilitate să cunoaștem adevărata noastră existență. Nu vreau să trec cu ușurință peste un capitol al cărții care conexează două stări ce se determină reciproc. Liberalismul și spiritualitatea. Deși susține și citez, în teorie, doctrina liberală nu influențează sfera spirituală, în continuare Tudor revine asupra conceptului de doctrină liberală, definind-o ca fiind nu numai un functor de operare logico-politică, ci chiar un factor emulativ al spiritului, care nu se poate exprima dacă nu este liber. Rezultă clar din această perspectivă că sentimentul libertății religioase transcede aspectul ritualii al oricărei credințe. Și când zic credință, înțeleg aspectul larg al termenului, acela de convingere. Și ca un corolar, atât al rațiunii cât și al intuiției, pentru starea fundamentală a fiecărui individ de a fi liber, Tudor definește acest concept după principiul ezoteric al existenței, numai prin valoare intrinsecă. Așa se structurează ierarhia valorilor, universul primordial. În vârf se află elita, dar nu a celor cu conturi în bancă, ci a celor cu circumvoluțiuni. În partea a doua cărții intrăm deja în lumea exegezii ilustrative și demonstrative. Astfel că aserțiunea se transformă în teoremă. Dincolo de caracteristicile sufletești care l-au determinat pe Tudor să se oprească asupra sentimentului profund al libertății de a exista în lumea teriană, găsim lucrarea sa formatată după principiile specifice ale unui manual. Era și este nevoie să cunoaștem și să înțelegem ce înseamnă libertatea în concepție, ce înseamnă liberalismul în aplicabilitate integratoare și ce înseamnă libertinajul ca formă alterată a egoismului funciar ce duce spre sălbăticie. Cartea lui Tudor Georgescu realizează cu prisosință acest deziderat. Mă bucur de toată inima pentru realizarea